Chiar nu știu ce s-a întâmplat. Domnul tovarăș, ții ceva pe tovarășul? Tovarășul. Și suntem la patinarul din Hunedoara, unde se vede aceste luminițe foarte frumoase de Crăciun și vă sfătuim să veniți la noi în orașul viselor care se desfășoară aici în Hunedoara la patinar. Și aceste trei prințese vi le prezint care sunt venite la patinar, mai ales asta de aici care se spalge în figuri în minijuc, când nu se o acasă, se joacă pe masă. Opa!